Eu am adus și niște ceapă, mi-a rămas ultima care... Să punem? Da. Putem să punem deja. Punem, da. Da, nu mă-l bag așa în pământ, uite cum e aici nu e bine. Vezi, îl bag așa. Atât aș fac, da. Uite așa. Și după aia pun compostul și de. Ok. Ce înseamnă? Asta e erisirea, da. Îi face erisire. Deci ăsta are 2 ani, nu? Câte buruiene are ăsta? Față de aici. Fă diferența între ăsta și ăsta. Da, l-am făcut mai mare, aici am băgat și un pic de lemne, dar e același compost ăsta. Ăsta e același ca ăla. Aveai nevoie? Nu. Ce Nu mănânc așa, cu dată. Când apuc. Când o... Am fost și rău vegan. Ceva de asta cred că o să mă fac rău vegan iar. Câteva luni așa. Aici e mușurări. Numai crudități. Da. Pui direct pământ pe el. Aici pui o plasă de unciuri. Pun plasă rabic. Aia e plasa rabic. E la sul, vezi? De sârmă. Da. Aia e plasa rabic. Plasa rabic. Da. Și acolo în față facem ușă. Poți să faci și sport aici. Și îl prinzăm pe exterior. Ar veni pe aici, plasa. Da. Și vine așa învelit. Da. Și pe el te duci cu pobul. Da. Pe exterior nici nu mai lasă să vadă, dar nu te pun direct în exterior. Și de ce n-ai optat pentru a începe cu... Da. Dacă era bara mai... pietre, șantrenant și chestii de genul ăsta. Așa ceva îi face doar la casă? Aș face doar la casă și din construcții de sat. Și ceva mai profil, așa merge. Pentru casă, ca să nu înghețe. Deci pământul îngheață iarna, el îngheață. Și în viață se face beton și dacă nu-i fundație, trebuie să ai prima oră momentul. Dacă nu-i fundație între pământul de exterior și pământul de interior, vine frigul pe din momentul ăla îți duci genunchii la piept. Înțelegi? Și ca să împiedici să vină frigul, să poți să faci fundație. Făcea vreo 10, așa, 5 face ori de beton, ori de piatră, ori de șanțe de antrenament. Da. Pietrișul scapă. Mai vrei să dăm să vezi cum se pilescăște? Exact, șanț de pietriș. Uite aici așa o să fac. Adică o să fac chiar de pietriș. Acum vă aduc unelte. Acum, da? Da. Știi, Iana Mineșoare? Da, serios. De dai după dealul ăla. Serios? Și nu ai adus cu Bă, da, am. E sus. Ai adus praștea militară? Bineînțeles. Yes, ai cântăresc aia de mult. E 50 de lei, e super ieftin. Da? Data viitoare că vine în stradă.
Păi ne jucăm cu asta, că da, Ai de vânătoare, îți dă și niște biluții mici așa metalice, care trec prin țesutul uman, deci aia dacă stai de aproape, trece prin mână. Eu invers îl fac, eu invers lucrez, așa. Dar e pentru fiecare, e cum crede, că pentru tine poate merge invers, așa și el ăla. Nu, așa. Așa, vezi? Eu sunt obișnuit altcumva. Depinde cum te obișnuiești. Îl folosim ambele părți. Da. Uite, gen 4 de-astea ne-ar trebui. Capre de-astea. Capre, Să facem i-am zis la ăsta să mai facem o capră. Ăsta e arin. Cât? 100 de lei. 100 de lei. Nu cred. Da, l-am luat de la un magazin de ăsta care dădea... Eu unele stock-out. găsești, eu la 50 de lei. Îmi zici ceva la ofertă și le prind. Da, așa-s prețurile. Bine, da. 100 de lei. Mai vreți unul? Da, hai unul, alt tip. Sau e tot ăsta? Da. Unul mai gros. Mai gros. Ne chinuim mai mult. Ăsta? Ala, da. Nu mai vine, dacă ai tot un regulă. Nu poți să vină să-ți ceară genul. Doar pe uit. Pe weed? Doar pe uit poate să vină. Dacă n-ai ca lumea cu proiectul. Unde e crește? Ce? Eu, sunt oameni, sunt români care cresc în acolo. Dar au folosit pentru CBD. Da. Și proiectul european, adică sau. Eu, că România este foarte mult. Crește de aur. Mă face! Forță, bro! Forță! Ești cel mai tare! Ești cel mai tare! Forța care îți face jucările tale e inegalabilă. Amintește-ți de momentul ăla când ai mers pe pietre încinse și pe cărbuni. Te simțeai ușoare pentru tine. Te simțeai ușor. Era ușor pentru tine când ai făcut asta. Era ușor. Ai putut să cucerești pământurile. Toate cât vedeai cu ochii, puteai să le cucerești. Te simțeai înflăcărat și puternic. Nu am mâncat. Sebastian voia cu George să stea în apartament și George și ridică. Fac bătătuși. Ai tuns copaci pe ele, a? Are o pădure pe ăsta, bro. Ai citit de World Economic Forum ce se întâmplă, ce vorbesc oamenii acolo? Nu prea. Nu prea. Eu citisem ceva cărți înainte de pandemie, prin 2015 citeam. 2014. Încotro se îndreaptă lumea că economia nu e deloc sustenabil și nu. Dar pe atunci nu părea ceva atât de... Nu era, da, dar dacă te atât de gândeai, tangibil. te gândeai așa în Te adâncul gândeai, da, nostru, dădeai da. dreptate, dar părea că toată lumea era pe alt film și zicea, ia mă, nu poate să fie. Da.
sau mai? Mai trebuie? Mai trebuie un pic. Vreo 3, 4, 5. Cum ți se pare leul nisipul? Foarte fin. Așa-i? Da. Nici nu trebuie cernuc. Da, da, cam tot așa. De unde să încerci să iei? A, și de ăla, încă una. Deci două cu 12. 4 lopeți, am pus 2 și 2. Da. 4 lopeți de lut și 12 de nisip. Ah, ok, da. Corect. Mai pun 4. 1, 2, 3 la 1. Nu, cine se bagă? Putem să ne băgăm amândoi. Da. Te-ai mai făcut? Da. Service. Da. Nu știu că să mai fac asta aici. Nu strică. Facem schimb. Oh, da. Fără paie? Fără acum. După aia le dor după. Și cât de bine ne scăpa. La party și vedeam pe toți când dăm din picioare, zic, mamă, ce ce- un castel, știi? Eu puneam la toți câte o prelată, zic, aici! Aici dansați, vă rog. Aici dansați, da. Mamă, să faci scenă de lut, frate. Da. Tu te dodo, eu. Și imediat după acest festival să și construiești. Da. Stai Uite. acolo, să faci primul festival lung. Da. Clar merge. Primul festival cu comunitate cu toată. Acum începem prima dată să-l întoarcem, vezi? Ne întoarcem un pic. Ok. Întorcăm iară. Acum deja se Mamă, simte ce că e un pic fin mai e. uscat, știi? Cu ăsta faci Da. o operă de artă. Oh, yeah. Am o gaură în picioare, nu cred că Aduci mă tu bag. boxa dinăuntru atunci. Ce boxă? Mie mi-e foame Adică? maxim. Nu sunt Ce ceva. termină bateria? E magazinul. Băi, nu mă aștept, e magazinul. Cum e magazinul? E magazinul. Da? V-ați întors pregătiți? Da. Nu e relativ. Da, poți să zici așa, nu. Am luat câte o bere de fiecare, câte pupuleți. Cam asta e. Tu ai să-mi dai 16 lei. Eu cât am să-ți dau? Păi nu, că e fiecare are câte o bere, în mod special Leu a vrut. V-am întrebat, bă, vreți ceva în mod special? Că în rest luăm noi ceva, nu știu. Da. Ia să mai întoarcem un pic. Ce zici? Bă, eu vreau să beau berea aia, că mi se tăie. Îmi pare rău care... facem cu schimbul. Bem noi, munciți voi. Da, și după aia invers. Dar nu mă deranjează. Încă un pic, că mă gândesc să-l întoarcem pe tot. Ah. Da. Zic așa, da. Și eu sunt nebunit acum pe ea. La 2009 Știi să și dansezi? am avut o tentativă. Da. Eu am zis că mă reapuc acum că mă întorc în Anglia. Că și eu la fel o Tare. tentativă. Și acum am zis, bă, nu mai trebuie. Trebuie, că nu... Stai loc, nu poți să stai locului pe muzica aia, știi? Și dau din picior foarte mult. E super mișto. Good vibes. Îți intră prin degete? Da. Au făcut unii niște chestii automatizate ca să-l faci repede, știi? Păi dacă ai de făcut mult, Gen un motor care învârte printr-o curea
un burlan din ăsta imens. Și ne amestecam așa. Ce facem workshop-ul de acum înainte? Mai pe show-uri. Aveți întrebări? Punem pauză. Nu? Trecem la treabă. Tocmai ce-am pus. Mai trebuie? Da, mai trebuie un pic, că am pus aia de aici, deasupra. Absorbă, nu? Da. Ok, mai întoarcem. Trebuie un pic bătut bine, să intre paiele bine de tot până să le întoarce. Mi-ați adus și mie o bere. Da, zic așa, grosomodo că eram la apus și știam cât e ceasul când am început. Da, e diferit. E cel mai apropiat loc. Ok, burrito time! Începe să ia formă, simți? Da. Mai bagi și termină berile, să facem rocada. Mai pun niște paie. Faceți idee cam cât durează să faci o casă. Bun, ce puteți să spuneți în apărarea voastră? Ce faceți voi acolo? Suntem. Răbdare, ca cu exarbiu. Exact. La ea în seara asta și o să te vin. Îți dai niște apă. Ascultați rock, băieți? Vă place rock-ul? Nu. Ascultam orice. Ce sună bine. Mai țin Un singur nu. Nu, eu am ascultat când. Pus cu rap, rock și hip-hop. Să vină.